Șofer beat prins la volan de polițiștii gorjeni. Este vorba despre un bărbat de 66 de ani din comuna Săcelu, care a fost prins în timp ce conducea un autoturism pe drumul sătesc 54 Săcelu, iar în urma testării cu aparatul etilotest a rezultat o alcoolemie de 0,42 mg litru alcool pur în aerul expirat. Persoana depistată a fost condusă la spital pentru recoltarea de probe biologice de sânge în vederea stabilirii alcoolemiei. În cauză s-a întocmit dosar penal în care se efectuează cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de conducerea unui autovehicul pe drumurile publice de către o persoană aflată sub influența alcoolului.